A treia zi a școlii de vară pentru juniori, dezvoltare personală prin sport, i-a purtat pe elevi în lumea lor favorită, a jocurilor. În căutarea târgului de jocuri, participanții au vânat indicii, baloane colorate și numerotate, care i-au condus de la liceul cu program sportiv spre cetatea Zanca. Odată ajunși la cetatea Zamca, a pornit distracția. Împărțiți în grupe, elevii au pus la cale 5 jocuri diferite. Târgul de jocuri le-a oferit participanților activități inedite, ce le-a pus la încercare spiritul de echipă, îndemânarea, încrederea în forțele proprii și echipă, toate finalizându-se cu bună dispoziție. Târgul a oferit următoarele jocuri: Criza de familie, Omida oarbă, Zidul urlător, Cursa cangurilor și Însetații. Ziua de astăzi e cea mai frumoasă, îmi permit eu să spun, până acum, pentru că toți sunt fericiți, de-a dreptul fericiți. A fost o zi a surprizelor. Dimineață au vânat indicii, au ajuns până în aceste locuri minunate, vânând baloane așezate cu grijă în locuri mai puțin vizibile de către voluntarii noștri. Ajunși aici, și-au plătit biletul de intrare la târgul de jocuri, pentru că, de fapt, asta se întâmplă acum, un târg de jocuri. Avem 5 standuri cu 5 jocuri, voluntarii noștri sunt acolo pentru a le oferi cu drag și copiii sunt încântați, de-a dreptul încântați de ceea ce au găsit aici. Joacă fiecare joc câte un sfert de oră, după care primesc o notă pentru modul în care au jucat, oferă o notă jocului și pleacă mai departe la următorul stand. Ne-am deplasat pe jos, a fost o mare provocare, tot așa vom face și la întoarcere și sper că vor păstra târgul de jocuri în inimioara lor cât mai mult și vor juca împreună jocurile pe care le-au învățat aici. Cea de-a treia zi a școlii de vară a fost una minunată, o spun chiar elevii. Foarte frumos, mi-a plăcut și a fost distractiv să mă joc cu alți copii și să-mi fac prieteni. Foarte bine, mi-a plăcut absolut totul, mai ales ziua de azi. Și da, vreau să merg și anul viitor. De ce ți-a plăcut ziua de astăzi? Că am făcut jocuri și am făcut și sport cât am mers. Ne-am distrat și ne-am jucat. Deci cum e la școala de vară? Super! Spune-mi, cum a fost ziua de astăzi? Foarte frumoasă. De ce a fost frumoasă? Pentru că am avut jocuri de astea faine. Spune-mi, cum ați ajuns aici la jocuri? Am ajuns cu ajutorul indiciilor și cu ajutorul minții. Ne-am folosit după indicii și după profesori. M-am distrat astăzi, sincer să fiu. M-am distrat mai mult decât în toate zilele. Și vor rămâna și zile mai bune. Vom merge la piscină, vom merge cu trenul. Mă distrez la școala de vară și vreau să mai merg aici și la anul. Joi, elevii vor călători cu trenul, vor pleca la Gura Humorului, acolo vor escalada la parcul de aventură sau se vor bălăci la piscină.